Dumnezeule, cel ce singur ai puterea a ierta păcatele, Amântui sufletele și a vindeca trupurile, chemăm bunătatea ta și te rugăm, arată și acum mila ta spre robul tău care suferă din pricina bolii, vindecă-l prin cuvântul tău cel fără de moarte, preschimbându-i slăbiciunea în putere, împuținarea de suflet în mângâiere, că tu ești Dumnezeul nostru, care pedepsești și iarăși vindeci, care cerți și nu omori, cel ce pe toate le faci spre folosul vieții noastre și nu mai ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.